Bună dimineața și sabat fericit! În această dimineață vom deschide serviciul divin cu imnul 580, O zi de bucurie. Sabbath, everyone. Let's bow our heads for a prayer. Heavenly Father, thank you for the blessing that you have given us to be together today. Please bless the Sabbath. Please bless the decisions that are going to be taken in this Sabbath. Please bless the program for it to be helpful for our souls and our minds. Thank you for all the blessings you have given us. In Jesus' name, amen. Amen. Sabat fericit și mă bucur că în această dimineață suntem într-un număr atât de frumos aici. Aș vrea să citesc câteva versete din Psalmul 148. Lăudați pe Domnul din înălțimea cerurilor, lăudați-L în locurile cele înalte, lăudați pe Domnul îngerii Lui, lăudați-L toate oștile Lui, lăudați-L soare și lună, lăudați toate stelele luminoase, lăudați-L toate stelele luminoase, lăudați-L cerurile cerurilor și voi, ape care sunteți mai presus de toate, să laude numele Domnului, că El a poruncit și au fost făcute. Le-a întărit pe veci, le-a dat legi și nu le va călca. Amin. Mă bucur că în această dimineață avem un număr atât de frumos de vizitatori. Vreau să spun bun venit grupului Speranța, care a ales în această dimineață să fie alături de noi și să înalțe imnuri pentru slava lui Dumnezeu. Câteva anunțuri de ordin interior. Sabatul viitor vom avea vizita grupului de clopoței de la Tri Krishna Academy din North Carolina. Planul este ca după programul de prânz să aibă patlac împreună tinerii noștri cu tinerii vizitatori. Rugăm pe toți cei care vor să aducă ceva preferat, farfuria preferată și să ia legătura cu diaconia dacă
cumva nu știu ce să aducă. De asemenea, toți tinerii noștri sunt invitați vineri seara viitoare la ora 8 p.m. aici în adunare pentru a se întâlni cu grupul care vine de tineri vizitatori și a avea o meditație împreună cu fratele Nicu, după care vor avea o repetiție de cor împreună, iar în sabat urmează să cânte imnurile împreună alături de cei vizitatori. După serviciul divin în această dimineață vor începe lucrările lective în biserica noastră. Rugăm pe toți membrii bisericii să rămână în urmă pentru a lua parte la această lucrare. În continuare, invit grupul Speranța să ne conducă câteva imnuri pentru slavă lui Dumnezeu. Eu nu sunt grupul Speranța. Avem aici un om al lui Dumnezeu și alături este soția dumnealui, prin care numele lui Dumnezeu a fost purtat în milioane de case. Frate Gabi, un număr aproximativ al celor care au ascultat cântările pe care le cântați voi. Aproximativ. Chiar așa, aproximativ, nu pot să vă dau un număr, dar au fost cea mai ascultată cântare, a fost una de copii la 34 de milioane de vizualizări, dar avem multe cântări care oamenii le ascultă. Deci o cântare de copii a fost ascultată de 34 de milioane de intrări pe ea. Câte cântări noi ați adăugat la tezaurul cântărilor? Împreună cu fratele meu, cred că aproape 1000 de cântări am scris, aproximativ. Avem un compozitor aici în fața noastră. Dar aș vrea să știți că în momentul când a pronunțat fratele meu, a oftat un pic înainte. Ați sesizat treaba aceasta? Da. El a pierdut pe fratele lui într-o situație de nedorit pentru nimeni pe pământ, dar a transformat lucrul acesta nu într-un lung cortegiu funerar, ci a transformat lucrul acesta într-o lucrare frumoasă pentru Dumnezeu. Suntem fericiți de lucrul acesta. Dumnezeu să binecuvânte lucrarea voastră. Câți dintre cei prezenți aici în sală au ascultat Speranța și prietenii? Mâna dreaptă sus împreună cu mine. Gabi, ești acasă, deci. Mulțumim! Vă salutăm în numele Domnului Iisus Hristos. Este o bucurie să fim cu dumneavoastră, să ne revedem cu fratele Nicu Butoi, care ne-am văzut și anul trecut în câmpul Evangheliei și în anii care au trecut. Vă salutăm în numele Domnului Iisus Hristos și dorim ca harul, pacea lui Dumnezeu să fie revărsate din plin peste viețile dumneavoastră. Vreau să cântăm un cântec vechi, dar de fapt este nou, sau dacă pot să spun nou, dar este vechi, este Psalmul 23. Doar ce am făcut, l-am luat de acolo și l-am pus în versuri și aș vrea să-l cântăm împreună. Domnul e păstorul meu, lipsă nu voi duce. Păstorul meu, lipsă nu voi duce, El mă paște-n desfășur și-mi dă apă dulce. Sufletul-mi înfiorează și mă povățuiește. Cărarea lui mă-ndreaptă, mă călăuzește. Sufletul-mi înfiorează și mă povățuiește. Pe cărarea lui mă-ndreaptă, mă călăuzește.
aș umbla prin valea cu suspine, nu mă tem de niciun rău, când Tu ești lângă mine. Toiagul și nuiaua Ta mi-a lins și vindecare. Ești al meu ajutor când trec prin încercare. Toiagul și nuiaua Ta mi-a lins și vindecare. Ești al meu ajutor când trec prin încercare. Dușman ce mă privesc cu ură și paharul meu e plin de dă peste măsură. Fericirea și îndurarea mă vor însoți. În casa Ta voi locui, cât pe pământ voi fi. Fericirea și îndurarea mă vor însoți. În casa Ta voi locui, cât pe pământ voi fi. În casa Ta voi locui, cât pe pământ voi fi. Lăudați să fie Domnul! Următorul cântec l-am scris în timp de pandemie și era chiar în această vreme în care sărbătoream moartea și învierea Domnului Iisus Hristos. Și chiar și atunci, în acele vreme, vorbeam deseori cu oameni cu care ne întâlneam și era o situație asemănătoare și cu cei cu care discutam își puneau tot felul de semne de întrebare. Ce va fi? Cum va fi? Și totdeauna le-am spus, pentru noi creștini, oameni care îl iubim pe Dumnezeu, ceea ce se întâmplă trebuie să ne bucure, pentru că își vedem că cuvântul lui Dumnezeu se împlinește. Pentru că își vedem că venirea Domnului Iisus Hristos este aproape și pentru că știm că orice ar veni în viața noastră, Domnul este Cel care ne ține. El cunoaște prezentul, El este în viitor și El va fi cu noi. Lăudați să fie Domnul! Cam așa era și pe vremea Domnului Iisus Hristos. Erau ucenici adunați împreună și erau speriați pentru că Cel care ei și-a pus nădejdea, Mântuitorul, a fost răstignit, a fost îngropat. Au auzit o veste că ar fi înviat, dar erau acolo strânși, speriați, dar dintr-o dată prin zidul de piatră a venit Iisus și le-a spus: pace vouă! În acele vremuri când toți stăteau cu ușile încuiate, fiindu-le frică de iudei, de oamenii din cetate, iar unii șopteau că ar fi înviat, pentru ei vestea e nouă. Prin zidul de piatră apare Iisus, le spune: pace vouă! Să nu vă întristați de fel, aveți credință în Dumnezeu. Mă duc la Tatăl, mă duc la Tatăl meu. Mă voi întoarce înapoi și vă voi lua
să nu vi se tulbure inima, vă dau pacea mea. Pace în vreme de furtună, pace când totul se dărâmă, când cerul de plumb, când totul-i pustiu, când vă încercată inima, vă dau pacea mea. Pace în vreme de furtună, pace când totul se dărâmă, când cerul de plumb, când totul-i pustiu, când vă încercată inima, vă dau pacea mea. În lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți că am biruit. Vă las Mângâitorul până la sfârșit. Va fi cu voi în zile grele, în încercarea grea. N-am să vă las părăsiți, vă dau pacea mea. Pace în vreme de furtună, pace când totul se dărâmă, când cerul de plumb, când totul-i pustiu, când vă încercată inima, vă dau pacea mea. Pace în vreme de furtună, pace când totul se dărâmă, când cerul de plumb, când totul-i pustiu, când vă încercată inima, vă dau pacea mea. Când cerul de plumb, când totul-i pustiu, când vă încercată inima, vă dau pacea mea. Lăudat să fie Domnul! Totdeauna să avem pacea lui Iisus Hristos în viețile noastre. Aș vrea să invit în față cu câțiva prieteni cu care ne-am întâlnit, cu unii ne-am cunoscut aici la Atlanta, să cântăm un cântec împreună, un cântec care probabil și noastră cunoașteți, Iisuse dintre toți te aleg mereu. Sunt aici câteva microfoane. Am fost aici la tratament, la domn doctor Dolan și ne-am întâlnit acolo, am cântat și câteva cântări și am zis că dacă tot venim împreună, am putea să găsim o cântare care să o cântăm împreună, cântarea Iisuse dintre toți, te aleg mereu. Cei care cunoașteți această cântare, cântați-o împreună cu noi. Căci Tu ești viața sufletului meu și harul care mă ridică. Te aleg mereu, te aleg mereu, Iisus Mântuitorul meu. Te aleg mereu,
căci numai e adevărul ce-mi dă lumină lină pe pământ. Și având să pot ajunge în cerul, te aleg mereu, te aleg mereu, Iisus Mântuitorul meu. Te aleg mereu, te aleg mereu, Iisuse, aleg iubirea ta deja din tot ce lumea îmbie, ca să-mi aprind al inimii a ta, să ard acum și în veșnicie. Te aleg mereu, te aleg mereu, Iisus Mântuitorul meu. Te aleg mereu, te aleg mereu, Iisuse, dintre toți te aleg mereu, și în orice zi voi ști mai bine, căci Tu ești dragul sufletului meu. Al Domnul vreau decât pe Tine. Haideți să cântăm împreună. Te aleg mereu, te aleg mereu, Iisus Mântuitorul meu. Te aleg mereu, te aleg mereu, te aleg mereu, te aleg mereu, Iisus Mântuitorul meu. Te aleg mereu, te aleg mereu. Amin. Prin mijlocul dumneavoastră sau o să vă viziteze, comitetul vine cu propunerea ca ceea ce se va strânge pe parcursul lunii aprilie și ceea ce s-a strâns să meargă către departamentul VBS. Kitul pentru VBS s-a comandat. VBS-ul va fi din data de 11 până în 15 iunie și genericul este Daniel, curajul lui Daniel în captivitate. Mulțumesc! Love him, all ye little children. God is love, God is love. Thank him, all ye little children. God is love, God is love. Thank him, all ye little children. God is love.
Good morning, boys and girls. Good morning. Happy Sabbath. I have a very important question for you. Who likes breakfast? What's your favorite food? What do you like to eat for breakfast? Pretzel and cookies. Waffles. How about you? Bagel and bacon. Cereal. Yes. How about you? Turkey bacon. Very good. Well, I like cereal as well. What do I have here? Cereal. Yeah. Does it sound like cereal? It looks like cereal? Let's have some. You want to have some? Oh, no. Exactly. It's a bunch of crayons. What in the world? Well, I have another box. Let's see this one. Hope it's not crayons again. Let's see. It's cereal. Yay. Well, you see, boys and girls, sometimes what we see and what we hear is not really what we see and what we hear. It's not really true. We have to be careful what we do because it could trick us, right? This box tricked us. But one thing is true. God loves us and Jesus loves us. And how can we know that? Because the Bible tells us so, right? We have to have faith in the Bible. Who knows what faith is? Go ahead. Things true. Yes, go ahead. Faith. What is faith? Yes. Trust. Yes. What is it? Yeah. In Hebrews, the Bible tells us in Hebrews 11:1 that faith is the assurance of things we cannot see but are to come. So the things we know we can't see for sure, but they are to come. We could have faith in them. So one thing is true, the same way cereal is true on a box that says cereal, that's how God's love for us is true. And we know it by reading the Bible. So let's read the Bible every day and know what is true about God. Okay? Who wants to pray? Thank you for Jesus, for the family. Thank you for Elizabeth, for keeping mommy, and for daddy. I love you, Jesus. Amen. Okay. And I got a little surprise for you guys. Here. Everyone take one and return to your seats. Serve him, all ye little children. God is love. God is love. Pacea Domnului. Acum este timp pentru un serviciu la care putem participa toți, strângerea darurilor și zecimilor. Și textul pentru inspirare este scris la 2 Cronici, 31, versurile 4 și 5. Și a poruncit poporului, locuitorilor
locuitorilor Ierusalimului să dea preoților și leviților partea cuvenită lor, ca să țină cu scumpătate legea Domnului. Când a ieșit porunca aceasta, copiii lui Israel au dat din belșug cele dintâi roade de grâu, de must, de un de lemn, de mere și din toate roadele de pe câmp. Au adus din belșug și zeciuiala din toate. Mă invit la rugăciune. Tată Ceresc, înaintea Ta venim în această oră, te rugăm, îți mulțumim pentru posibilitatea de a fi în casa Ta, de a asculta cuvântul Tău, de a primi binecuvântările din mâna Ta și îți mulțumim pentru ocazia ca noi putem câte ceva să întoarcem Ție, din zeciuielile, din darurile care Tu ne dai. Îți mulțumim, Doamne, pentru aceste daruri strânse. Te rog ca să-i binecuvintezi și fie ca ele să fie folosite după voia Ta cea sfântă. Te rugăm ca să binecuvintezi acum cuvântul Tău care va fi rostit din partea pastorului și fie adusă laudă, cinste și închinare. În numele Lui Iisus te rugăm toate acestea. Amin. Amin. Inima-mi cântă de bucurie, sunt vesel fericit, căci Dumnezeu pentru veșnicie viață mi-a dăruit. Mi-a dat credință și biruință, din El o pot avea, și-am mai primit prin făgăduință nădejdea și dragostea. O, Domnul meu, o, Domnul meu, eu sunt al Tău, de aceea-ți mulțumesc mereu. O, Domnul meu, o, Domnul meu, eu sunt al Tău, de aceea-ți mulțumesc mereu. M-a învățat și mi-a dat putere prin al Său sfânt cuvânt, să pot oricând și orice mi-a cerut
aceea-ți mulțumesc mereu. O, Domnul meu, o, Domnul meu, eu sunt al tău, de aceea-ți mulțumesc mereu. Atât credința cât și nădejdea mă vor călăuzi de acest pământ în viața aceasta, atât cât voi trăi. Mă va conduce în veșnicie, cu El voi fi mereu. Dragostea care-i nepieritoare, dragostea-i Dumnezeu. O, Domnul meu, o, Domnul meu, eu sunt al tău, de aceea-ți mulțumesc mereu. O, Domnul meu, o, Domnul meu, eu sunt al tău, de aceea-ți mulțumesc mereu. Amin. Am mai pățit odată așa. Eram la seminar și toți studenții eram adunați dimineața acolo pentru devoțional. Și eu eram în bancă printre puținele zile când am reușit să ajung la timp. Totdeauna era din cauza tramvaiului, nu din cauza mea. Așa, dar acum eram la timp. Și stăteam în bancă acolo și acolo era tatăl sorei Zita, care este astăzi cu noi, și acolo erau fratele Popa Dumitru și fratele Indricău și profesori care erau acolo. Și noi eram toți în bancă acolo și nu zicea nimeni nimic. Și eu mă îndrept către Ban Viorel, care nu mai este, și zic, cine o fi, mă, frate, care n-a venit? Și el se pleacă la urechea mea și mi-a duce o veste bună. Tu ești, zice, pe tine. Aoleu, am sărit ca ars, n-am știut și n-am avut timp de pregătire decât din bancă până acolo, că eu, ca de obicei, n-am știut că e rândul meu. Ce să mai zice, mulțumiri lui Dumnezeu, frate Gabi și sora Genoveva, ne-ați ajutat un picuț cu alegerile, că noi avem alegeri astăzi. Și toată lumea se întreba dimineața, pe cine alegem, frate? Eu pentru cine votez, era întrebarea, adică. Și acum ne bucurăm foarte mult că ne-ați explicat despre ceva. Te aleg mereu, deci e sigură treaba aceasta. Toată lumea este fericită, liniștită, știe pe cine are de ales. Și observați, frați, iubiți și iubită familie a Domnului, că nu e vorba de a alege o singură dată în viață. Am ales când aveam 20 de ani sau 17 ani, cum a fost cazul meu. Și te aleg mereu. Te aleg mereu în fiecare împrejurare, Mântuitorul meu. Și te aleg și chiar în necaz și în nenorocire. Îți spun înainte 3 nenorociri, alege. Pe care dintre... Nu aleg niciuna. Te aleg pe tine. Aleg pe Domnul, a zis el. Nu, niciuna. Să cădem în mâinile Domnului. Indiferent ce se întâmplă. Chiar și acolo exprimăm acest lucru. Avem un cuvânt astăzi care mi-a fost așezat pe inimă și m-a câștigat pe mine mai întâi și vreau să-l aduc înaintea dumneavoastră și să-l împărțim împreună în prezența Duhului Dumnezeu. E o dezbatere cumplită aici în America cu privire la Biblie. Se ridică o denominațiune care are mare pondere și cuvânt greu de spus împotriva Scripturii. Se ridică împotriva Scripturii și spune
Pe de o parte, lăsați Vechiul Testament la o parte, numărul 1. Numărul 2, Noul Testament nu se știe dacă e adevărat. Acesta e tonul care a fost dat fără nicio frică de Dumnezeu sau rușine de oameni. Imediat am primit și eu un telefon. Dom'le, dar tu ce crezi despre treaba asta? Dom'le, ce a lipsit din prezentarea aceasta este făgăduința lui Dumnezeu, prin care El a spus: Duhul Sfânt vă va călăuzi în tot adevărul. Tu ai vorbit despre un cetățean cu creierii uscați care citește Biblia și nu-i place. Și ce e asta? Spune mie despre cineva care citește Sfânta Scriptură sub călăuzirea Duhului Sfânt. Și atunci îți vă spune că această călăuzire e desăvârșită când citim Scriptura. Scriptura este desăvârșită sub călăuzirea Duhului Sfânt. Nu sub călăuzirea minții mele sau a tradiției sau a omului în general sau a demonilor care folosesc și Scriptura pentru un lucru sau altul, ci sub călăuzirea Duhului Sfânt. Astăzi vom învăța despre diferența dintre cale și scurtătură. Scurtătura este practicată. Toată lumea caută un shortcut, o scurtătură și dorește să ajungă mai repede, dorește să rezolve mai repede multe probleme. Chiar și la computer avem acolo shortcut, copy V, copy C, știm noi ce facem acolo. Sunt scurtături. Astea știți de cine sunt inventate? De unii pe care i-ați blamat voi, de leneși. Ăștia sunt cei mai mari experți în a găsi scurtături. Nu există așa ceva. Și ele sunt bune. De asta zic, ăștia nu trebuie. Că ați văzut că în stup există o clasă de persoane numită trântori. Și pe trântori, de obicei, îi aruncă afară toamna, da. Dar dacă n-ar fi ăștia, n-ar mai fi nici albine, vă spun sigur. Astfel că leneșii sunt pionierii inventării scurtăturilor, shortcut. Și dacă în orice domeniu shortcut scurtătura aceasta este bună, în ce privește credința în Dumnezeu este fatală. Acolo nu există scurtătură. În ce privește mântuirea, e un drum fără ieșire. Nu există scurtături în acest domeniu. Există calea. Eu sunt calea. Nu, eu sunt o cale. Dar ce facem cu ăștia care nu cunosc pe Iisus? Ați văzut de război aici în America? Nu vă frământați voi de ei. Vor veni de la răsărit și de la apus și vor sta la masă în împărăție pentru că ei au cunoscut pe Mântuitorul lumii pe o cale sau alta. Fie prin mesajul naturii, fie prin experiența vieții, fie pe o cale. Nu te frământa. Doamne, ce o să fie cu ăsta, zice Petru. Cu Ioan vrea să știe. Și Domnul zice, ar fi bine să știi de tine. Tu vino după mine și vedem noi cum rezolvăm cu Ioan situația în care ne găsim. Astfel că în ființa noastră există tendința aceasta de a găsi o cale diferită de calea lui Dumnezeu. Ați observat omul mândru? El caută o scurtătură, să nu cumva să fie vreodată umilit cu ceva. Omul greșit caută și el o scurtătură ca să nu recunoască cumva că a greșit, să-și ceară iertare, caută o scurtătură. Și o găsește. Sunt unii care nu au zis mamă și tată părinților soției niciodată. Nu. Eu cunosc o familie în care soțul nu i-a spus soție sau nevastă niciodată. Găsea o scurtătură ca să nu trebuiască să meargă pe aici. Iisus a spus, nu merge pe scurtătură. Dacă s-a întâmplat ceva, du-te la fratele tău. Du-te la fratele tău și vorbește cu el. Dacă s-a întâmplat ceva. Și rezolvă lucrul ăsta. Îți spun asta pentru sufletul tău. Nu, eu aș vrea să merg direct la Dumnezeu, dacă se poate. Nu te duce, te trimite acasă. Nu te duce, te duci degeaba, faci tot drumul degeaba. Și avem exemplu care e legat de textul nostru afișat aici, al prietenilor lui Iov, care își dau seama că au greșit grav în felul cum au tratat ei pe cel suferind și în felul cum au prezentat ei pe Dumnezeu în suferință. Și au dat seama că au făcut păcatul acesta. Și vor să o ia pe scurtătură, să se ducă la bunul Dumnezeu și să zică cum aveam noi o vecină care drăcuia și după aia spunea, Doamne, iartă-mă, în aceeași frază, deci.
Și ei se gândesc că ar fi bine să meargă direct la Dumnezeu. Și Domnul spune, no, sir. Vă duceți la robul meu Iov, al cărui suflet l-a zărănit așa de adânc, aduceți o jertfă de iertare și numai în vederea lui, spune bunul Dumnezeu, numai în vederea lui vă voi ierta pe voi. Iertarea pentru voi trece pe aici, nu pe scurtătură. Nu există scurtătură. Aș vrea să mergem în Sfânta Scriptură și să învățăm împreună în Ioan, capitolul 18, versetul 33, ce înseamnă să nu o iei pe scurtătură în ce privește conștiința ta. E mult mai simplu să fac altul e conștiința mea. Spre exemplu Hitler. Führerul e conștiința mea. Ce am făcut după aceea, nu, eu n-am conștiință, el este conștiința mea. Sau să spunem, biserica este conștiința mea sau pastorul este conștiința mea. E foarte ușor de luat pe un drum de felul acesta. Las că sunt ei acolo care... E foarte ușor de evitat citirea Scripturilor. De ce să mai citim Scriptura personală? O luăm pe scurtătură. Ne zice acolo, sâmbătă sau duminică, ne zice ceva, o predică și am plecat acasă. Pe scurtătură. Nu, Domnul a spus, nu poate nimeni să mănânce în locul tău. Nu poate nimeni. Nu poate nimeni să respire în locul tău, alții că se roagă pentru mine. Nu. E vorba de respirația plămânilor tăi. E vorba de sufletul tău, e vorba de tine. Nimeni nu poate să respire în locul tău. Nu o lua pe scurtătură pentru că nu există. Nu există ieșire, este un drum închis lucrul acesta. Și în momentul în care Pilat se adresează lui Iisus și îl întreabă, ești tu împăratul iudeilor? Iisus zice, hai să lăsăm întrebarea aceasta la o parte. Am o altă întrebare pentru tine. Aceasta este expresia conștiinței tale sau ești un mercenar pe care l-au pus alții să întrebe așa ceva? Ești tu sau te-a pus altul? Aici Mântuitorul nostru înalță însemnătatea trăirii în lumina cugetului tău, a celei mai bune lumini pe care o ai în cugetul tău la un moment dat, cea mai bună lumină. Lumina crește toată viața. Dar aceasta înseamnă, e chemarea pe care ne adresează Dumnezeu, tu ai conștiință. Tu vei da raport lui Dumnezeu, când vei sta în fața raportului vieții, tu vei sta în fața raportului conștiinței tale. Conștiința ta a știut ce ai făcut când ai făcut lucrul ăsta. Nu arunca pe vecinul. E ușor să o iei pe scurtătură ca Saul. Ce se aude, întreabă Samuel? Păi hai să o luăm pe scurtătură. Poporul a făcut chestiile. N-a aruncat responsabilitatea. Nu. Abigail nu a aruncat responsabilitatea. Abigail i-a spus lui David, Domnul meu, eu sunt persoana care am creat acest conflict cumplit în care urmează să piară toată casa tatălui meu. Eu sunt de vină, spune ea. Ea nu a spus, dumnealui e bețiv și, dacă e beat, nu poți să... N-a spus cuvântul ăsta. Și a asumat lucrul acesta. Mântuitorul nostru nu ne-a dat nouă îndemnuri la virtute, ci s-a întrupat și a luat asupra lui nelegiuirea noastră a tuturor. De aceea scrie în cuvântul lui Dumnezeu aici, de la tine spui treaba asta, e expresia conștiinței tale sau te-a angajat cineva să faci lucrul acesta? Iisus îi spune lucrul acesta având în vedere sufletul lui și primejdia care îl păștea pe omul ăsta să aibă conștiința dictată de altcineva. În lumina cugetului tău, respectă glasul Duhului lui Dumnezeu în cugetul tău. Mergi în lumina aceasta potrivit cu înțelepciunea pe care Dumnezeu ți-o dă. Deși în casă, cum să facem? Creștem pe ăsta micul, dar există o scurtătură cu ăsta micul. Nu trebuie să stai cu el zi și noapte. De un telefon în brațe sau un iPad pe scurtătură. Crește ăsta de n-ai văzut. Și mi-a scris mama ieri, a spus, sunt complet disperată. Mi-au arestat literalmente copilul și l-au dus la Comisia de Moralitate. De aici s-a înființat o comisie, copilul meu a comis lucruri de neimaginat după ce i-am dat tableta aceea. De acolo am învățat. Bun venit, prietenul meu. Bine o face. Asta e un băiat care vrea să fie mai aproape de... Nu e mulțumit să fie la distanță mare. E mai scurt așa. E mai ușor așa. Și cu venitul la biserică. Mai venim,
Ce bine că azi am fost mai mulți. Mai venim, dacă avem video acasă, nu are niciun rost. Punem pe scurtătură, vedem slujba de acolo și dormim liniștiți. Pe când Dumnezeu a spus, nu părăsi adunarea. Nu zice nimeni că nu se poate. Nu zice nimeni în pandemie sau în situații din acestea. Nu, să nu înțelegem greșit. El spune acest lucru despre momentul când poți să faci așa ceva și totuși alegi să-i pe scurtătură. Parcă mi-e lene asta. Nu zici așa ca să nu te audă cineva, dar în realitate acesta. Parcă mi-e lene și... Dacă ar lua casa foc, ți-ar mai fi lene? Doamne ferește, aș sări ca ars. Dacă s-ar lua un câine după mine, aș avea o viteză, ar zbura pietrele în urma mea. N-aș mai zice. Deci nu e că nu se poate, nu se știe, e pe scurtătură. E mult mai scurt. Iubiții mei, calea lui Dumnezeu ne-a fost arătată deschis în Scripturi și Domnul a spus, iată drumul, mergi pe el, nu pe scurtătură. În Ioan, capitolul 10, avem această mărturie a Evangheliei, o mărturie cutremurătoare. Nu scapă nimeni de această mărturie pentru că scrie acolo oricine. După cum scrie în textul de aur oricine, și aici scrie tot la fel. Oricine. Și aș vrea să citim împreună, dar aș dori mult participarea voastră. Vă rog să punem mintea la contribuție și să încercăm să aflăm și să înțelegem ce ne spune Domnul aici. Ioan, capitolul 10, versetul 1. Adevărat vă spun că acela care nu intră pe ușă, cine e ușa? E clar. Acela care nu intră pe ușă, unde? În staul. Nu în cârciumă, nu în bordel. Nu, în staul e vorba. Acela care nu intră pe ușa Hristos Iisus, ci intră pe ușa Doamne, Doamne, noi am prorocit în numele Tău, am făcut minuni în numele Tău, am scos draci în numele Tău, Doamne, intră pe ușa asta ei. Ați observat că ei nu au pomenit niciodată numele Mântuitorului, niciodată în pledoaria lor. Au spus în apărarea lor aceste lucruri cum le-au trăit ei, dar acestea erau lucrurile prin care ei credeau că se poate intra în staul. Și de ce au venit și au spus așa ceva? Și acestor oameni credincioși, am făcut minuni, ne-a rugat, am făcut toate felul de lucruri, acestor oameni credincioși, Domnul le spune, nu ne cunoaște, n-ați intrat pe ușă. Ați intrat prin treburile astea. Nu merge. E adevărat că o scurtătură din asta este mult mai la îndemână. Vă rog că mergeți acasă să studiați personal din Scripturi ce înseamnă calea îngustă și calea largă. O să revenim și așa am să vă întreb și să-mi spuneți ce este calea îngustă și să-mi spuneți ce este calea largă. Și o să rămâneți uimiți, pentru că noi am zis calea largă e cu lumea, cu păcatele lumii. Așa am zis că e calea largă și calea îngustă e calea Domnului. Și o să constatăm de la început că această cale largă este calea faptelor tale bune prin care consider că vei intra în împărăție. Și calea îngustă este Hristos, în care un om e dezbrăcat de faptele dumnealui și scoate și șosetele din picioare până la urmă, ca să poată să aruncă bagajele, aruncă tot și intră în împărăție, așa cum a spus Iov, gol am ieșit din pântecele mamei mele și dacă m-am întors în împărăție, m-am întors îmbrăcat în haina lui Hristos. Nu e haina mea cu care am venit eu în lume, nu este haina în care să fie vreun fir de țesătură omenească. Nu există așa ceva. Adevărat vă spun, cine nu intră pe ușă în staul oilor, ci sare pe altă parte, este un hoț și un tâlhar. Cine intră pe ușă este acela care merge în împărăția lui Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos. Plus nimic. Plus zero. Altceva nu există. Totuși cineva vrea să sară pe altă parte. Și atunci zici, Doamne, omul nu se duce la cărciumă, uite, vine la credință, vine la biserică. Mântuitorul spune, zice, nu este un om care vine la biserică, este un hoț și un tâlhar. De ce? N-a intrat pe ușă, a sărit pe altă parte. Și spune Domnul așa, hoțul nu vine în staulul lui Dumnezeu decât să fure, să junghie și să prăpădească. E sigur lucrul acesta. Eu am venit ca oile să aibă viață și să o aibă din belșug. Doar când scrie aici, hoțul nu vine decât să junghie, să fure și să prăpădească, acum vă întreb eu pe voi,
Noi am învățat ceva frumos sabatul trecut sau celălalt, și anume că balaurul stă înaintea femeii, nu să o mănânce pe ea, ci să mănânce pruncul Iisus din viața ei. Și aceasta vrea să facă cu fiecare dintre noi. Vă întreb eu acum, când scrie aici, hoțul nu vine decât să junghe, să fure și să prăpădească, pe cine? Cel dintâi. Cel dintâi păstorul. După ce cade păstorul, oile sunt risipite. Voi bate păstorul și oile se împrăștie. Nu este ceva de privit acceptabil social. Cineva, da, e, așa cred unii, așa cred alții, așa cred ceilalți. Nu. În momentul în care cineva sare pe altă parte și nu intră prin Iisus, ușa oilor, omul acela de fapt este un hoț și un tâlhar, nu este un cetățean care vine în vizită. El a venit cu acest plan. Ați observat că dincolo de cuvintele pe care le avem în Scripturi spuse de cel rău, este mult conținut. Când el a spus voi fi ca cel prea înalt, sau când sare în staul pe altă parte și ai zice, e ok, dacă fiecare are calea lui, venim pe calea noastră. Nu are fiecare calea lui, este o singură cale. N-avem. În momentul acela când cel rău a spus voi fi ca cel prea înalt, în realitate știți ce avea el în minte? Crucea de la Golgota. Asta înseamnă pentru el să fii ca cel prea înalt, răstignirea lui Dumnezeu. A fi ca cel prea înalt este unul singur. A fi ca el nu există ca acel prea înalt. Nu. Ci numai în locul lui. Acest lucru se petrece cu noi și exact așa a fost povestea copilor, dacă ați observat. Le-a arătat copilor o cutie pe care scria cereale, dar nu erau cereale în ea, și le-a arătat copilor o cutie în care erau cereale și într-adevăr s-a dovedit. De aceea, noi avem trebuință de acest scump dar al deosebirii duhurilor. Prin darul acesta vom cunoaște binele și răul. Și prin darul acesta vom alege binele. Noi nu avem putere, chiar dacă le-am cunoaște, suntem înclinați de la început spre rău. Dar prin harul bunului Dumnezeu, în intersecția aceasta, la bifurcația aceasta, vom putea să alegem ceea ce este înălțător, ceea ce este vrednic de iubit, vrednic de primit, aceea să vă însuflețească, spune cuvântul lui Dumnezeu. În versetul 10, sublinierea faptului că hoțul nu vine decât să fure și se prăpădească, nu este un fenomen ca acesta care s-a făcut studii acum în societate, le-au arătat filmul Schindler's List, cei care l-ați văzut, lista lui Schindler, cum a scăpat el evreii de acolo. Și după film a luat un interviu, a făcut un sondaj între oameni, tu cine ești din filmul ăsta de aici? Eu sunt Schindler. Toată lumea care a fost acolo s-a identificat cu Schindler. Dar cum rămâne cu ceilalți? Ați observat că la masa sfântă ei nu au fost mânați de Duhul acesta, eu sunt Schindler, eu sunt Salvatorul, eu sunt cel care... Nu. Și ei au spus, Doamne, nu cumva sunt eu. Când scrie aici, hoțul nu vine decât să fure, să junghe și să prăpădească. E bine să ne întrebăm fiecare, începând cu cel ce stă în picioare în momentul ăsta. Nu cumva, Doamne? Nu cumva, Doamne? Și Domnul a spus, nu, voi sunteți curați, dar nu toți. Și curat nu însemna în termenii în care îi cunoaștem noi. Curat însemna a avea pe Iisus sau a vinde pe Iisus. Deci a spus că e necurat fiindcă urma să vândă pe Iisus. Asta e o ființă necurată. Revenind la cuvintele cântării noastre, te aleg mereu, Mântuitorul meu. Când l-am ales pe El, n-am ales o scurtătură. El a pus pe aproapele Lui mai presus de El însuși. Și a spus între voi, eu sunt Domnul și învățătorul, dar observați că am trăit și am lucrat ca un slujitor. Eu servesc la masă, eu am spălat picioarele tuturor. Aceasta e calea. Scurtătura este cea care a recitat-o doamna Maya Morgenstern la Ierusalim recent, poezia Ștergaru. Ați văzut acolo?
Păi eu, nu. Și a rămas el. Totdeauna. Și nu este diferit până în ziua de astăzi. Am văzut puterea acestui cuvânt într-un tren odată când mergeam de la București la Timișoara cu un doctor musulman, 2 doctori musulmani. Dar unul era creștin, adică nu era musulman, erau 2 doctori, dar unul musulman și unul creștin. Și creștinul a dormit în București, s-a culcat în București și s-a mai trezit la Timișoara, iar musulmanul a lucrat toată noaptea să mă câștige la credința lui cu permisiunea mea. Eu i-am spus lui, work on me, lucrează-mă. Spune mie ce ar trebui să schimb eu în viață, spune mie cum ar trebui să fiu eu, ca să fiu un credincios, să fiu un supus lui Dumnezeu. Islam înseamnă supunere. Zic, spunem lucrul ăsta. Și am plecat de la București până la Timișoara. Nici nu știu când a trecut timp. La Timișoara, dumnealui a încercat să mă târască în Iugoslavia, plătesc orice, vino cu mine în Arabia Saudită, eu am petrol acolo, vreau să vorbesc cu părinții mei te înfiază, vreau să fii parte cu mine, spune. Și am spus, zic, ești cu mult mai bun decât mine, vreau să spun. Zic, eu am o grădină prăpădită cu mărăcini într-un sat numit Ungureni și zic, eu nu m-am gândit să o împart pasta cu tine și tu ai toată lumea la degetul mic și tu te-ai gândit să împarți cu mine, uite ce suflet ai, frate, zic. Eu nu am ce să împart cu tine, dar vreau să împart ceva cu tine totuși. Și dânsul stă pur și simplu încordat, nu știe ce să înțeleagă, pentru că la fiecare lucru care mi-a spus, am ridicat oglinda Hristos Iisus, dar ce zici de acesta? Ce zici de acesta care este? Am ridicat oglinda aceasta înaintea lui și de fiecare dată s-a închinat, când și-a dat seama cu cât mai înalt era Domnul. Și apoi mă întreabă la Timișoara, cine crezi că este mai mare, Hristos sau Mahomed? Pentru că pentru el Iisus este un proroc. Dar nu numai pentru el, pentru multă lume și din vremea lui Iisus. Îi spuneau că este un proroc. Bun, cine crezi? Și atunci am avut un moment așa de cutremurare sufletească și am spus, zic, că Mahomed este mai mare. Și a sărit după bancă, s-a speriat și omul ăsta care dormea, s-a speriat și ăsta. A sărit în un car săracul, a sărit după bancă și a spus, Dom'le, îți dai seama, Dom'le, ești creștin? Îți dai seama ce vorbești? Păi oamenii au murit pentru treaba asta. Știu. Dar cine ți-a spus așa ceva, Dom'le? Și a spus, zic, Iisus mi-a spus lucrul ăsta. Cum ți-a spus Iisus? Mi-a spus așa, uite, eu sunt Domnul și învățătorul, dar în mijlocul vostru sunt ca acela care slujește. Cine mai mare? Cine stă la masă și mănâncă sau cine slujește la masă? Cine, slujitorul, ospătarul, vine și... Cine este mai mare, întreabă Iisus. Și ei spun, normal, cine stă la masă, ea boierii și vine slujitorul și le aduce mâncare una alta. Și zic, Iisus a slujit lui Mahomed cu propria lui viață și a dat sângele pentru el, pentru mântuirea lui, a luat păcatele lui asupra lui. Mahomed este boierul care stă la masă și Iisus este slujitorul care l-a servit pe el. Căci între oameni, cel mai mic în împărăția cerurilor este el. Niciodată cineva n-a coborât sub nivelul umilinței și smereniei lui. Când a învățat despre smerenia Domnului Hristos, omul acesta a fost cutremurat și a încercat să mă târască în Arabia Saudită, cum v-am zis, și să mă duc la părinții lui și așa mai departe. Și i-am spus, nu, sunt într-o slujbă care nu mi îngăduie să mă ocup de petrol la ora aceasta. Am o altă chemare. Dar zic, am o invitație pentru tine, frate. Uite, Iisus a spus așa că la venirea lui iară o să facă ce a mai făcut aici. Când a întins masa și a servit pe toată lumea și le-a spălat picioare și spune că se va încinge, adică asta înseamnă un slujitor, și va servi la masa asta. Zic, asta se întâmplă în împărăția cerurilor. Se întâmplă acolo unde locuiește Dumnezeu, la tronul lui Dumnezeu. Nu, Iisus nu este schimbat cu nimic. Zic, El va servi din nou. Dacă nu mai crezut acum că e slujitorul tuturor, hai să vezi lucrul acesta. Și zic, pentru că eu n-am ce să-ți dau, îți dau această invitație, îți adresez această invitație. Vino și stai lângă mine, zic. O să fim la masă și am să te întreb, e adevărat că Iisus este slujitorul tuturor sau nu? Și tu ai să-mi spui că este mai mult decât adevărat. Dumnezeu să ne dea totdeauna Duhul acesta
să fie și să rămână cu noi toți. Amin. Tată, îți mulțumim mult pentru chemarea pe care ne-ai adresat-o. Ajută-ne ca întotdeauna în viață să mergem pe cale. Dă-ne, Doamne, înțelepciunea de a te alege pe Tine, oricare ar fi împrejurarea vieții. Și dincolo de aceasta, ajută ca prin noi, aproapele nostru, să cunoască bunătatea și îndurarea Ta. În numele Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. În numele Domnului nostru Iisus Hristos vă invit să ne ridicăm pe picioare, să intonăm imnul de închidere 382. Eu am nevoie în orice zi. Părintele nostru bun și sfânt, îți mulțumim pentru că în această dimineață ne-ai vorbit și pentru că ne-ai invitat să intrăm pe poarta cea strâmtă. Îți mulțumim pentru că ne-ai descoperit caracterul Tău și că dorești să umblăm prin Tine. Nu ne lăsa singuri. Te rugăm să ne ierți de faptul că de multe ori am întristat fața Ta alegând să umblăm după mintea noastră, să sărim gardul, să luăm scurtături. Iartă-ne și primește-ne așa cum suntem. Venim înaintea Ta și Te rugăm ca Tu să ne călăuzești viețile, pașii, sufletele, ca să putem să ne lăsăm călăuziți de mâna Ta cea dreaptă. Îți mulțumim pentru că ești păstorul cel bun, pentru că dorești să rămâi păstorul nostru. Ajută-ne să ne lăsăm călăuziți de toiagul Tău. Te rugăm să rămâi în continuare cu noi și în procesul alegerilor și Tu să fii cu toți cei care ne-au vizitat astăzi, să-i susții, să-i ocrotești cu ungii Tăi cei buni de atacurile vrăjmașului și să ajuți ca lucrarea Ta să progreseze până la marginile pământului. Te-am rugat în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Amin.